E frumos peste tot. Am zis. Mie una le-a plăcut. Tot. Vom vedea și cimitirul, cel vechi și cel mare. Noi acum coborâm în oraș vechi, puteți să dați jos, în dreapta și în stânga. Asta este, noi acum suntem în Khan el-Khalili, dacă ați auzit de Khan el-Khalili, cea mai mare piață din Cairo, chiar în stânga voastră, luați pe stânga, intrați pe oricare drum sau oricare stradă, uitați să vă atâtea lume, atâția turiști. Khan el-Khalili este cea mai mare piața, unde obiectele locale și obiectele turistice. Și în fața noastră este Al-Azhar, este administrația de la Al-Azhar și moscheea de la Al-Azhar. Asta e moscheea de la Al-Azhar, în dreapta. Este moscheea lui El-Hussein. Noi acum ne îndreptăm spre citadela lui Salahuddin sau Muhammad Ali. Și Muhammad Ali și Salahuddin, amândoi au trăit acolo la citadela, au la făpărească. Aici în stânga este cimitir. Uitați-vă, arată case, dar nu sunt pe case și cimitir. Aici locuiesc lumea aia săracă. Și în dreapta și în stânga. Locuiesc chiar în mijlocul cimitirului, mijlocul pământelor. Tot așa. Noi acum suntem chiar în mijlocul cimitirului. În dreapta și în stânga tot este cimitir. Și lumea cea mai săracă locuiesc aici. Uitați-vă în dreapta voastră, tot așa este cimitir.
apare cea mai mare moschee din Africa, moschea lui Muhammad Ali, care a fost construită în anul 1830. Aia față are două turnuri, are o cupolă centrală, care este susținută de 4 jumătăți de cupole. Muhammad Ali, după ce a murit, a fost înmormântat înăuntru. Și înmormântul lui este din marmură. Cartea sacră a musulmanilor, Coranul, tot asta e civilit în dreapta lor. Tot asta e civilit. Dar Sfântul Mare este scris de nimeni